văd că un acolo trenul. Uite, tu vezi acolo trenul că un s-a Nu vezi? Da? Dacă vine altul. Da? Vine altul. Da? Unde? Unde nu merge? Da? Unde nu merge trenul? Acolo nu mare. De ce? Deci acolo să pică să nu mare. Până acolo nu mare, culițe. În ce chetri? A? În ce chetri? Până acolo nu, până acolo. Până acolo vine.